Ce ați făcut astăzi? Ai fost afară? Da. Da? Și ce ai făcut? Film. Te-ai uitat la film? Da. Da. Și afară cu ce te-ai jucat? Minza. Cu mingea. Și ce ai făcut? Cum ai alergat? Nu? Fuga. Buca. Fuga. Ampa. Și filmul cu ce era? Ampa. Cu lampa. Lampa lui Aladin. Ampa. Da, aia e lampa. Citim, da, să citim astăzi povestea. Dar ia spune-mi, la ce te uitai, la film? Da. Cu cine era filmul? Cu Cu dinozauri? E tigrul ăla. Chico. Tigru. Și ce ai mâncat la grădini? Papa. Ce? Măr. Și cu mai ce? Mama. Cu banană? Mol. Măr. Bine. Golo. În gură? Da? Dinții. Dinții?